Ačiū mediniai. Rapaziada, a gente continua essa começando. Și zic că e plajă, că acasă îmi put și o sati. N-am nimic. Ce medini? Zic seara un pic, ca o comoare curentul. Dați-mi papuce, Fernando cu iau. Ce de față? Nu le iau față. În nebun? Am văzut că te-ai motul. Weekend, trecălă panii. More. E de care anele, de pe nat minge. Ne calone care se cu naine. Nu. Da. A, cine papuci? E papuci.